suflete care au nevoie de ridicare, de mângâiere, Doamne Dumnezeule. Te rog ca să te atingi, să mângâi, Doamne, această seară, să ne ridici, Doamne, starea spirituală. Doamne Dumnezeule, sunt suflete care au venit să se întâlnească cu Tine, dar avea din nou părtășia bucuriei cu Tine, Doamne. Vă rog, Tatăl din Cer, vreau să Te-ai găsit în această seară, de către fiecare inimă prezentă aici, Doamne Dumnezeule. Vorbește-ne și mângâie, Duhule Sfinte, Te proslăvim, Doamne, și Te lăudăm. Aleluia! Glorie Ție, Creatorul meu, Mântuitorul meu, Învățătorul meu, glorie Ție, slavă Ție. Atunci și să lăudăm pe Domnul cu toată adunarea. Această seară se poate cânta și cântări, dar vrem să fie dedicate mai mult corindelor, pentru că odată în an avem această ocazie Dumnezeu să vă binecuvinteze. Haideți să rupăm locurile. Noi nu să mai îi lăsăm pe tinerii care s-au pregătit să laude pe Domnul un colin sau două, cum doresc ei. După aceea ascultăm următorul mesaj cu motivare pentru rugăciune prin fratele Domnul și zic ca Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți. Amin.